Tati, ești pregătit de plecare? Îi dăm drumul? Haide! Salutare! În clipul de astăzi plecăm în prima noastră excursie cu avionul cu Bebe Noa. O să mergem până la Oradea, deci nu atât de departe. Va fi un zbor de test, atât pentru noi cât și pentru el, așa că haideți să-i dăm drumul. Oradea, bine te-am găsit! La finalul unui zbor de 50 de minute în care prințișorul nou a dormit, am ajuns în capitala Bihorului. Mergem să lăsăm bagajele și pornim în explorarea orașului. Până este gata cazarea, am venit să luăm un mic dejun aici în centru, unde de altfel avem și cazare. Am luat chiar foarte în centru, pentru că fiind la primul concediu cu copil mic, nu știm ce neprevăzute pot să apară și atunci am zis să nu pierdem timpul pe pomană pe drum și să se enerveze cel mic. Se pare că până acum îi place, atât timp cât are biberonul călduț și câteva zâmbete din partea celor din jur, este ok. Ne-am oprit aici la Meron, unde știu de la Cluj că au cafea foarte bună și niște mic dejunuri, așa niște branciuri spectaculoase. Aceasta este cazarea, avem o cameră aici cu aer condiționat și televizor și aici avem o altă cameră matrimonială, foarte înaltă și asta și foarte drăguță, așa, foarte cozy. Și o măsuță din asta așa cum aveam la bunica. Și baia cu mașină de spălat, cu duș, cu tot ce trebuie, foarte drăguț. Și chiar nici n-a fost foarte scump, a fost în jur de 300 de lei, cred că 2 nopți. Deci foarte ok. Și bucătăria. Și soția. Și soția. Hai să mergem în oraș, că nu mai am răbdare. Ce tramvaie mișto și noi au aici. Și uitați-vă ce semne sunt la trecerile pietone. Să nu ai căștile pe urechi, să nu stai cu ochii în telefon probabil și să nu mergi cu bicicleta. Foarte multe parcări, atât subterane cât și supraterane aici în Oradea. Am ajuns în piața Regelui Ferdinand și aici avem Grand Hotel Astoria și aici avem Muzeul de Stat și mergem către Palatul Moscovici. Zice așa că sunt din turtă dulce clădirile astea. Nu-ți vine să rupi așa o bucățică din ele? În ochi acest liceu, cred că este, chiar vreau să văd. Mama, arată așa, foarte, foarte occidental, foarte străin. Liceu teoretic și ceva îngurește. Da, deci este liceu. Uitați-vă și voi cum arată.
Nu, îți dau o lavalieră? Să le explici și tu? Îți dau o lavalieră? Ciocolo, serusto. Deci avem statua lui Aurel Lazar, avocat și om politic român. Clădirea asta mă duce cu gândul la Spania, așa, la Sevilla, la ceva. Iar lângă avem Palatul Moscoviț, o clădire pe care de mult vreau să o văd. Este una dintre cele mai emblematice, în toate pozele cu Oradea renovată o să o vedeți. Are bleu ciel-ul ăsta așa, foarte interesant. Prânzul l-am luat la restaurant Rozecas, un renumit pentru pastele lor. Am delectat cu o porție de paste bolognese și o porție de paste cu calamar. Cât timp Noa a dormit. Și pentru că pe Noa l-a luat somnul ăla bun, ne-am retras în parcul 1 decembrie, unde ne-am delectat cu o înghețată delicioasă de la Gelato Lab. De aici am plecat în Parcul Libertății, cel de pe malul Crișului, unde am mai stat ceva vreme până spre apus. A doua zi a început pentru noi cu un mic dejun tot la Meron și pentru că ne-a plăcut foarte mult, dar și pentru că era singurul local din zonă deschis la ora 8 dimineața. Spuneam că la 2 pași de cazarea noastră se află Piața Unirii, unde sunt o grămadă de clădiri Art Nouveau recent renovate, ca de altfel tot centrul ăsta vechi. Noi suntem acum pe strada Vasile Alexandrii. Aici avem clădirea ce găsește restaurantul Mesopotamia, o arhitectură foarte frumoasă, și aici avem sediul USR și alte cafenele. Uitați-vă ce frumos este renovată și această clădire. Și chiar aici avem Piața Unirii. Iar chiar aici pe colț avem Biserica Adormirea Maicii Domnului. Însă ce este cu adevărat deosebit la această biserică este sfera aceea galbenă care se vede acolo, care simbolizează sau reprezintă, mai bine zis, fazele lunii. Acum, după cum vedeți, este galben complet pentru că este lună plină, chiar astăzi avem parte de lună plină, ceea ce este și indicat acolo sus. Pe latura opusă a Pieței Unirii avem Palatul Episcopiei Greco-Catolice, o altă clădire renovată recent. Din câte văd, nu este chiar terminată pentru că mai sunt aici aceste garduri de protecție, însă și asta arată foarte frumos. Iar peste drum de ea avem iarăși o clădire interesantă. Din ce am văzut este un liceu, liceul Iuliu Maniu. Să ne apropiem să vedem exact, dar cred că am reținut bine. Ia uitați ce frumos, ce superbitate de clădire.
o plimbare scurtă prin Piața Unirii, ne-am întors la cazare pentru primul somn al lui Noah. Acum că s-a trezit și prințișorul, plecăm spre cetatea Oradea. Cetatea Oradea este indiscutabil emblema orașului bihorean. Construcția sa începând încă din secolul al XI-lea, pe o insulă situată între brațele râurilor Crișul Repede și Peța, lucru ce a contribuit decisiv de-a lungul timpului la apărarea fortăreței. Legenda spune că turcii nu au putut să o cucerească deoarece șanțul din jurul cetății, lat de 50 de metri și adânc de 4 metri, a fost umplut pe timp de iarnă cu apă termală din râul Peța și astfel nu a înghețat. Cetatea are formă pentagonală și câte un turn în fiecare colț. După restaurarea terminată în 2015, locul a devenit un punct important al evenimentelor culturale, de la festivalul medieval până la seriile de film. În prezent sunt deschise și 3 ateliere permanente, unul de lemn. La momentul vizitei noastre tema era bicicleta, un atelier de lumânări parfumate, dar și un atelier de pielărie, Transylvanian Monk. Tot aici se află și 2 restaurante foarte apreciate, Meridian Zero și cea de-a doua locație, Piața Nouă. Că tot am pomenit de Piața Nouă, din cetate am plecat spre prima locație deschisă, situată pe bulevardul Decebal, o locație pe care ne doream de mult să o vizităm și care ne-a impresionat încă de când i-am trecut pragul. Aici am găsit o varietate mare de produse proaspete, de la burgeri, rotiserie, produse de patiserie, cu binecunoscutele lor babka, dar și produse de panificație și chiar beri craft. Ne-am delectat și noi cu burgeri, Delia cu cel vegan, iar eu cu cel al casei, foarte delicioși, de altfel amândoi, dar și cu 2 beri craft. Bineînțeles, ne-am întâlcit apoi cu rulouri cu scorțișoară, dar și o inevitabilă babka. Delia, ce notă dai acestui local? 10, nota 10, 10, nota 10. Mare de râs de la el. Pentru Noah deja se apropia ora de somn, așa că imediat ce s-a băgat la somn, eu am plecat să mai admir încă o dată clădirile scăldate în superba lumina apusului. A treia și ultima noastră zi în Oradea a început cu deja tradiționalul mic dejun de la Meron, dar și cu o vizită în turnul primăriei. Astăzi, în ultima noastră zi aici în Oradea, am făcut, vreau să fac un lucru
care este așa un fel de must-see, o must-do când ajungeți în Oradea, și anume să urc în turnul primăriei. Am de urcat cam 250 de trepte și de acolo de sus pot să văd o panoramă 360 a orașului. Am urcat doar eu, Delia a rămas cu cel mic, pentru că da, ne era, cred că, destul de greu să urcăm. Eu aș fi vrut să încerc și cu el, dar nu era într-o stare emoțională prea bună nici el și am zis atunci să nu urc chinui prea tare. O să urc doar eu și să vedem cum se vede Oradea de sus. Aici, chiar pe scări și pe holurile acestea, sunt așa amenajate niște galerii. Am văzut ceva dedicat pompierilor, o expoziție chiar de aparate foto. Da, hai să mergem sus. Aici avem un prim popas. Cred că merge și mai sus. Sigur că putem și mai sus, urca aia să vedem, că am văzut niște scări. Deci ieșirea se face prin acest geam termopan. Deci am făcut bine că nu l-am luat pe 9, pentru că era destul de complicat să ies cu el pe aici. Și suntem în vârful Oradei. Mă rog, de urcare este de 15 lei de persoană. M-au întrebat la intrare dacă sunt student, evident că nu mai am acest statut, dar probabil că m-au întrebat pentru că există și niște reduceri pentru studenți, așa că puteți verifica pe site-ul vizitoradea.com. După ce am coborât din turn, ne-am răcorit cu o limonadă la The Dock, cât timp Noa și-a făcut primul somn. Am plecat apoi spre cazare pentru a ne lua bagajele și pentru a ne îndrepta spre ultimul punct de interes înainte de aeroport, restaurantul Rivo. Amplasată pe malul Crișului, locația este una superbă, cu multe colțuri instagramabile, dar și cu un vin foarte bun. După ce am servit prânzul, am plecat spre aeroport, unde am aflat cu stupoare că zborul nostru avea o întârziere de aproximativ 50 de minute. Cum Noa deja devenise puțin agitat, salvarea noastră a venit de la sala de joacă amenajată în interiorul aeroportului, unde Noa s-a simțit foarte bine, alături de jucării și departe de agitație. Între timp a sosit și avionul nostru și am plecat înapoi spre casă.